Vlad Iancu, ai făcut un meci memorabil astăzi, într-o sală în care tu ai o istorie frumoasă. Ce poți spune după această partidă? Trebuie să spun că am întâlnit campioana, nu ne așteptam să facă un rezultat. Vă zic sincer, prima repriză am scăpat cu 2-0, putea să fie mai mult. A doua repriză am profitat pe relaxarea echipei gaze și s-a terminat scorul care e totalul de la 2. Ce urmează pentru voi? Văd că între timp ați primit și întăriri, 2 jucători colombieni. În repriza a doua chiar ați arătat altfel. Da, am arătat altfel, dar trebuie să recunoaștem că și pe o relaxare a gaze. Și ce urmează? Vă bateți la... Care este obiectivul, de fapt? Cât mai sus, cât mai sus. E greu primul loc, trebuie să recunoaștem, să fim realiști. Da, putem, dacă câștigăm 2 meciuri, cele care au rămas, putem termina pe locul 2. Mersi, succes! Mulțumesc și eu!